și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, ajutătoarea creștinilor, noi robii tăi, dobândind mijlocirea ta cu mulțumire, strigăm ție, bucură-te, prea curată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, și ne rugăm totdeauna să ne scapi de toate nevoile cu rugăciunile tale grabnică ajutătoare. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată îndurarea cărui milă este nemăsurată, și iubirea de oameni adânc neajunsă la ta mărire căzând, cu frică și cu tremur, ca niște robi netrebnici, cu milință aducem acum mulțumire bunătății tale, pentru binefacerea înscrierii în cinul fericiților martiri a Părintelui nostru Vladimir. Doamne, Stăpânul și Binefăcătorul nostru, te preamărim, îți cântăm și te lăudăm, și iarăși căzând înaintea ta, mulțumind, cerem cu milință nemăsurata și nespusa ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi acum rugăciunile noastre, așa și de acum înainte învrednicește-ne a spori într-o dreaptă credință în dragostea cea către tine și către aproapele, și întru toate faptele bune și a dobândi binefacerile tale, împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește-ne de rele, dăruiește-ne pace și liniște și ne învrednicește pe noi, pe toți, totdeauna ascultație și celui fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Spirit, Dumnezeului celui mărit într-o ființă, mărire ție, Dumnezeul nostru, dăcătorului nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, slujitor credincios al lui Dumnezeu, bucură-te, orarea vieții creștine, bucură-te, căutător
în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amen. Amen. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Ne rugăm Ție, Împărate al nostru, iubitorule de oameni, ca să trimiți harul Sfântului Tău Spirit și pe Îngerul Tău peste aceste icoane, a fericitului mucenic Vladimir, ca să fie spre plinirea rugăciunii lui prin harul, milostivirea și iubirea unea născut Fiului Tău, Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, că Ție se cuvine cinstea și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Bucură-te, suflet ales al harurilor de fii de sine. Bucură-te, călăuzitor al sufletelor spre crucea lui Iisus. Bucură-te, suferitor pentru dreptate. Bucură-te, mângâietor al celor împreună cu tine întemnițați. Bucură-te, mucenic al adevărului Domnului. Bucură-te, cel ce ai învins ispita împotriva bucuriei. Bucură-te, cel ce ai predicat cu viața mântuirea lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce ai căutat spre izvorul harurilor iubicești. Bucură-te, cel ce ai preamărit cu smerenie pe preacurata. Bucură-te, cel ce ai întărit pe cel dezădăjduit. Bucură-te, cel ce te-ai unit cu preoția crucii lui Hristos. Bucură-te, fara statorniciei sufletești al neamului tău. Bucură-te, apostol al dreptății. Bucură-te, mucenice și părinte. Bucură-te, cinstit rugător înaintea Fiului lui Dumnezeu.
Sfinții rugători pentru unirea bisericilor. Bucură-te, ales păzitor al familiei creștine. Bucură-te, Părinte al miilor credincioși. Bucură-te, mijlocitor al nevinovăției copiilor Domnului. Bucură-te, ajutorul mamelor evlavioase. Bucură-te, ocrotitor al celor oropsiți pentru adevăr. Bucură-te, dascăl al curajului credinței. Bucură-te, însuflețitor al nădejdii. Bucură-te, mijlocitor al plinătății facerii de bine. Bucură-te, mucenice și Aș vrea să mulțumesc celor care încă sunt printre noi și care sunt reprezentați în acea fotografie făcută în 1947, la umbra copacilor, care erau altfel atunci, dar iată pecetluiau prin prezența lor în jurul Monseniorului și a Părintelui Titliliu Chinezu, episcopul martir de mai târziu, această bucurie a stării împreună. Spune psalmistul, bine ne este nouă să fim aici. Iată că azi dimineață ne-am bucurat împreună de beatificare, am avut cuvântul Sfântului Părinte, trimisul său, s-a proclamat liturgic această binecuvântare pentru biserica noastră, pentru bisericile noastre și de astăzi putem să ne rugăm. Într-adevăr, putem aduce cult public fericitului martir Vladimir Ghica. Totdeauna profit de ocazie în aceste adunări de rugăciune să mulțumesc acelora care cu discreție oferă prezența lor și ajutorul comunității. Nu pentru a ne flata vanitatea, ci pentru a ști că întotdeauna biserica se naște acolo unde există dorința de a ieși din propriile așteptări, de a ieși în întâmpinarea celuilalt, de a scoate din sufletul nostru și acel confort de consum pe care l-am experimentat până în 1989, de a ieși cel puțin la periferia ființei noastre. Sfântul Părinte ne îndeamnă să mergem spre periferia bisericii. Suntem într-un fel în periferia bisericii, pentru că întotdeauna este de lucru acolo unde uităm să ne uităm din când în când. Și pentru că bucuria aceasta a beatificării Monseniorului este mare, nu numai pentru Biserica Catolică, ci și pentru orice om de omenie din țara aceasta și credem că și din alte părți ale lumii, chiar dacă ne bucurăm ca într-o zi, săvârșindu-se un miracol începând de astăzi numai, așa ia Congregația pentru cauza Sfinților în considerație, miracole care se întâmplă de astăzi după proclamarea beatificării, nu? Iată, se poate ajunge din mila Domnului și la canonizare. Ne rugăm totodată și avem un gând de recunoștință pentru harul Domnului și pentru acești 7 care sunt și ei, își așteaptă, sperăm și tragem nădejde, ne rugăm pentru asta, în așa fel încât și vom spune rugăciunea la sfârșit, pentru beatificarea celor 7 episcopi care, iată, au mers, unii dintre ei l-au precedat pe Monseniorul în viața de dincolo, nu? Cum a fost episcopul Vasile Aftenie sau episcopul Suciu, au mers înaintea lui dincolo. Sperăm să vedem și acea zi binecuvântată, care vine, așa cum și ziua de astăzi, vin să pecetluiască aceste zile. Nu vanitatea noastră sau simțul dreptății care a fost într-un fel lezat, nu de atâta persecuție și indiferență din partea celor care au crezut că pot face orice cu omul, ci este bucuria faptului că Dumnezeu alege întotdeauna căile simple. Lăudat să fie Iisus!
Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Dumnezeul cerului și al pământului, care pe măritul proroc Ilie l-ai trimis cu putere să vestească adevărul și dezrobirea de idoli, care pe cei 3 tineri și pe prorocul Daniel i-ai întărit cu harul mărturiei în vremea prigoanei de credință, care pe Petru l-ai pus stâncă bisericii, iar pe Pavel, apostol neamurilor, bine plăcându-ți prin smerenia, dăruirea și dragostea lor pentru tine, și ai dăruit bisericii tale spre mărirea ta și vestirea mântuirii la toată făptura. Așa vină și la noi acum și ascultă glasurile de rugăciune ale poporului tău. Privește cu milă spre noi, dăruiește-ne nouă și celor ce caută sfântă voia ta, arătarea lucrării tale minunate în robii tăi arhierei Vasile, Valeriu Traian, Ioan Titliviu, Ioan Alexandru și Iuliu, care s-au nevoit pentru împărăția ta, scriind cu sânge dragostea lor pentru tine și pentru biserica ta, una sfântă, catolică și apostolică, și învrednicește ne-ai vedea rânduiți și pe ei în ceata aleșilor și mucenicilor tăi. Că Tu ești Dumnezeul nostru și într-o sfinț odihnești și Ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.